Uite-i. Mi se rupe sufletul când îi văd așa. Și acolo. Și aici. Și pe sus. Uite cum sunt. Uite. Mi se întâmplă, n-am ce să le fac. O dată pe an, de 2 ori pe an, se întâmplă. Am postat un video cu ăsta și-a revenit. Uite. Sper că prinde ce aici. Regurgitează mâncarea. Căniat moale, verde. Uite cum stăm. Le-am pus acum Dr. Peters 5 în 1. Sper să-și revină și să nu am pierderi.